Bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la o nouă lectură generală pentru anul 2026, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe această lectură pe case astrologice, n-am cum să nu vă fac un micuț rezumat pe care oricum vi l-am promis vis-a-vis de acest an 2026. Am zis câte puțin este adevărat în lecturile anterioare că voi, alături de Zodia Berbec, veți fi protagoniștii anului 2026. De ce? Pentru că Neptun, guvernatorul zodiei voastre, va intra în Berbec și alături de multe alte planete, iar lucrul acesta face ca 2026 să fie un an special în care această concentrare de energie anunță acțiune, anunță construirea unei noi realități. Pe voi vă ajută foarte mult să renunțați la toată această stare de sacrificiu față de ceilalți. Vă ajută să ieșiți, ca să zic așa, din abisul în care poate mulți dintre voi v-ați cam scufundat în 2025 și vă îndeamnă la acțiune. Desigur, trebuie să vă mai spun că nu o să vă mai cum să spun eu, încarc cu termeni tehnici, cu cine intră, unde intră și așa mai departe, ci chiar o să vă spun la modul cel mai colocvial, în așa fel încât să fiu cât mai înțeleasă. Pluton, pe care îl avem deja în Vărsător și și-a început ciclul de 20 de ani, încă din 2024, vine cu schimbări la nivel mondial foarte importante, cu o definire, în primul și în primul rând, a puterii. De asemenea, ne vorbește de o tehnologie care va avansa, că unele invenții din punct de vedere tehnologic vor fi bune, altele vor fi mai puțin bune. Asta, desigur, poate să fie, dar ce este cel mai important și aici spun eu că aduce protagonismul zodiei voastre este acel fapt că individualismul cumva nu va avea ce să caute în acest an 2026. Toți cei care vor vrea să conducă, toți cei care vor vrea să lidereze, în primul și în primul rând trebuie să-și accepte atât părțile pro cât și părțile contra, să și le integreze, să le recunoască și doar atunci și numai atunci mesajul lor va fi luat în considerare de către ceilalți. Voi, ca și zodie, sunteți cei care, cum să spun eu, sunteți amabili, sunteți dulci, sunteți foarte hipersensibili și mai ales de ce sunteți voi atât de protagoniști în acest an? Pentru că voi aveți un talent special în a-i ajuta pe ceilalți, pe cei care sunt la nevoie. Lucrul ăsta, faptul că dați dovadă de onestitate, de generozitate, este anul vostru. Pentru că este vorba de colectiv și nu de individ. Anul 2026 ne vorbește despre cei mulți și nu despre acei câțiva. Iar asta cu atât mai mult vă face pe voi să vă dezvoltați, pentru că merge exact pe aria aia care vă place vouă cel mai mult. Este un an în care veți reuși să fiți destul de ușor abordabili, dar în același timp faptul că Neptun intră în Berbec va face ca voi să nu mai permiteți atât de ușor altora să profite de voi. Va fi un an în care nu va mai exista stânga și dreapta, alb și negru, ci va trebui să găsim calea de mijloc, de nuanțe de gri,
în așa fel încât voi vă veți simți așa ca peștele în apă. Chiar dacă, să știți că anul 2026, din punct de vedere numerologic, este un an 1 care, într-adevăr, ne vorbește de noi începuturi, dar cred că un lucru important și aici chiar am făcut o comparație și am descoperit cu uimire că, indiferent că vorbim de astrologia occidentală pe care noi o cunoaștem, cât și astrologia chineză orientală, chiar și acolo ne anunță că vine un an al calului de foc, o energie yang, iar numărul 1, din punct de vedere occidental, este de asemenea guvernat de energia yang, de soare, este un an masculin, așa că indiferent pe unde o luăm, avem parte de foc, avem parte de o energie vitală cu care trebuie să fim un pic atenți, da? Pentru că știm bine, nu? Focul este foarte benefic până la un anumit punct în care, dacă se pierde echilibru, de aceea se preconizează că acest an să aibă loc tot felul de revolte, tot felul de mișcări de mase, da? Nu individuale. Ce ar mai fi de spus pentru voi, dragilor din Pești, este că sunt într-adevăr un an bine aspectat din punct de vedere al posibilităților și așa cum am mai spus, vine cu atenționare, se vor redefini atât structurile economice, cât și acea dinamică vis-a-vis de putere și de relația noastră cu banii. Cred că un avertisment pe care l-am dat la toate celelalte zodii: mare grijă cu finanțele în acest an, pentru că mișcările vor fi foarte rapide, foarte fluctuante și nu este, ca să zic așa, momentul să ne riscăm inutil și dacă vrem să ne riscăm, totuși acele riscuri să fie unele cât mai calculate și cât mai analizate. Acum, haideți să mergem cu lectura voastră, dragilor, și să vedem ce vine pentru dragii mei din Pește în anul 2026 pe case astrologice. Un lucru important pe care aș mai fi vrut să vi-l spun este acela că îmi cer scuze, voi sunteți, ca și zodie, sunteți o zodie de apă și sunteți foarte creativi. În acest an să știți că creativitatea, ideile bune sunt chiar stimulate. Sunt chiar stimulate și eu aș mai spune chiar și pe partea asta a relațiilor, nu este un an al divorțurilor. Asta înseamnă că ele nu o să mai existe deloc, dar cantitativ vorbind, aș putea spune chiar că este un an în care căsătoriile vor fi mult mai multe decât divorțurile, pentru că apare necesitatea de a avea pe cineva lângă noi. Și iar un lucru important legat tot de guvernatorul vostru, Neptun, faptul că se află într-o zodie de foc nu face altceva decât de-a lungul acestui an să ne reconectăm cu acea lumină divină din interiorul nostru, cu vechile noastre, cumva, credințe, ne reîntoarcem la origini, dar într-o formă mult mai evoluată. Și acum nu vă imaginați că asemeni anului 2026, ia uite, omenirea nu a mai avut parte, pentru că multă lume se sperie și vai, și ce o să vină și ce o să facă, dar noi am mai avut parte, nu generațiile noastre, alte generații, dar omenirea a mai avut aspecte astrologiei adevărat în alte secole, în alte generații, dar așa cum oamenii au reușit să treacă cu bine de acele momente, eu zic că și noi o putem face, așa că nu vă pierdeți curajul și fiți optimiști, pentru că vor veni lucruri așa, care pe voi să vă facă să vă simțiți în mediul vostru. Am pus deja surpriza sau situația importantă de știut, dar le vom dezvălui la final. Noi începem cu prima casă astrologică, care este ascendentul. Cum vă prezentați voi sau cum vă percep ceilalți, sau care este personalitatea voastră, sau
caracterul vostru, da? Cum sunteți voi percepuți, dragilor. Voi veți fi, mai ales cei care aveți poate un ascendent în zodie de aer, trebuie să vă spun că zodiile de aer și cu zodiile de foc, paradoxal în acest an, se vor conecta foarte bine. Deci, cu predilecție, cei care aveți un ascendent în Gemeni, Balanță sau Vărsător, voi veți fi și ceilalți, este adevărat, dar cu predilecție un pic mai accentuat față de ceilalți care nu aveți ascendentul în zodii de aer, veți fi foarte bine, vă veți controla foarte bine emoțiile, veți avea un intelect foarte puternic și eu aș mai spune că în momentul în care luați decizii importante, în momentul în care vreți să vă impuneți punctul de vedere, o veți face într-un mod foarte ferm, foarte serios, fără să vă mai lăsați, ca să zic așa, folosiți de către ceilalți. Ca și cum ai zice, până aici, gata, am pus niște limite, iar schimbarea asta e posibil să nu prea fie plăcută de către ceilalți care vă privesc, care sunt lângă voi, pentru că nu sunt obișnuiți cu această energie, dar voi vă veți da seama de capabilitățile voastre și veți spune până aici și vă veți impune. Partea financiară, un trei de monede, partea financiară, finanțele, posesiunile voastre, trebuie să vă spun că în acest an vor depinde foarte mult de alte energii, indiferent de proiectele pe care voi le aveți la nivel și care țin de bănuți. Da? Le veți putea obține, dar nu singuri, ci cu ajutorul altor persoane. E posibil să începeți, nu știu, vreo afacere în comun cu cineva care să vă aducă bani. Cumva banii vin în urma unor acțiuni, în urma unor situații care au legătură și cu alte persoane, nu numai cu voi. Sau poate să mai fie bănuți care vin în urma unor acțiuni la comun. Mergem mai departe, casa a treia care ne prezintă comunicarea, da? Sau cum dialogați voi, care este abilitatea limbajului vostru, a comunicării cu ceilalți. Trebuie să vă spun că cu acest 4 de bâte, cumva vor avea loc dialoguri, comunicări, poate cu prieteni, poate cu membrii ai familiei. E posibil să se reia o anumită comunicare cu anumite persoane cu care voi poate nu aveți, să zicem așa, o foarte bună relație. Există șansa ca în acest an să reluați la un eveniment important legat de familie, poate să reluați legătura, să comunicați cu anumite persoane, dar veți fi destul de jovial, să știți, veți fi destul de deschiși, dar să reluați comunicarea cu anumite persoane cu care poate n-ați mai vorbit de ceva vreme. Iar asta va începe cu ocazia unui eveniment destul de important. Casa a patra, care ne vorbește de familie, în general de partea asta, familia biologică, da? De părinți, de bunici, posibil de o casă sau de o locuință sau de acel loc pe care tu îl numești acasă. Și avem forța, zodia leu, ceea ce îmi spune că în ceea ce privește familia ta, bunici, părinți, cât și ce privește căminul tău, vei ști cum să-l, cum să spun eu, vei ști cum să vei avea răbdare, tot ceea ce ține de părinți, tot ceea ce ține de bunici, vei avea răbdare, ceea ce ține de o
problemă sau o situație legată de o locuință, înainte de a face orice schimbare, că schimbare de casă, că vrei să o repari și știi că trebuie să investești niște bani, cumva nu te vei grăbi și vei încerca așa să le iei pendelete. Cred că ar fi foarte indicat în acest an, dragilor, în ceea ce privește relația voastră cu, mai ales cu gradul 1 al familiei, să fiți un pic mai atenți la ceea ce voi vă doriți și nu la ce nu vrei să ai parte în viața ta. Cumva, gândul, manifestarea gândurilor este foarte importantă în acest an și felul în care vei aborda poate anumite situații legate de o locuință sau legate de propriul tău cămin vor trebui făcute cu blândețe, vor trebui făcute cu răbdare și cu o comunicare cât mai blândă. E posibil să reușiți într-un final să îmbunați pe cineva din familie referitor la o situație legată de o casă. Ori să o obțineți, ori să, nu știu, să faceți ceva cu ea, să o vindeți, să se facă probabil, nu știu, o anumită schimbare. Dar asta va trebui să o faceți cu foarte mare blândețe și cu foarte mare răbdare. Casa 5-a. Casa 5-a este casa acestei energii vitale și a ceea ce te face pe tine special, ceea ce te face pe să fii mândru de tine. Cred că ce vă va face pe voi să vă simțiți special e poate formarea unei familii, poate chiar venirea pe lumea unui copilaș sau pur și simplu ce vă va face pe voi special este tocmai ideea că trebuie să mă ocup și de mine, trebuie să am grijă și de mine, trebuie pe lângă grija față de ceilalți totuși să vă îmbunătățiți pe voi. Să vă îmbunătățiți pe voi și să vă acordați vouă acea grijă firească și necesară din când în când. Așa că voi veți fi mult mai atenți la propriul vostru fizic, veți fi mult mai atenți veți avea mai multă grijă de voi înșivă, fără să renunțați în a vă proteja pe cei dragi vouă sau fără a-i lăsa pe ceilalți deoparte, dar vă veți face timp pentru voi. Vă puteți gândi chiar și la o schimbare de look, în așa fel încât voi să vă simțiți bine în pielea voastră. Casa a 6 este casa sănătății și în general a organizării, acum vă organizați voi în viața voastră de zi cu zi. Avem un 3 de cupe, aș spune cu acest 3 de cupe că trebuie să aveți un pic mai multă grijă vis-a-vis de viața asta de noapte, ca să zic așa, petreceri, distracții. Acum, eu trebuie să vă spun că, din punct de vedere anatomic, zodia voastră cumva îi revine extremitățile, da? Și sunt de mare importanță pentru voi, extremitățile mâinilor, a picioarelor și de obicei picioarele sunt adesea o sursă de suferință pentru voi, pentru că sunt de multe ori predispuse la întorse, probleme cu talpa, plantare, da? Așa că trebuie să aveți un pic mai multă grijă de aceste extremități. De ce? Pentru că veți avea tendința să... Nu este rău să te și distrezi, nu este rău să ieși la tot felul de evenimente, doar că de multe ori, eu aș spune, statul în picioare sau viața asta, hai și aici, hai și acolo, hai și pe dincolo, te poate dezechilibra.
mai ales la nivel de picioare, și să aveți momente în care chiar să vă obosiți destul de mult. Asta pe partea sănătății. Dacă vorbim de cum vă organizați voi, în general veți căuta foarte mult compania prietenilor. De aici vine și hai să mergem și acolo, hai să mergem și dincolo, este ok, dar trebuie făcută cu măsură, pentru că la un moment dat picioarele voastre se vor resimți. Viața voastră cotidiană se va desfășura foarte mult în preajma acelor persoane cu care voi simțiți că vă este bine, așa că nu veți fi singurei. Casa șaptea, avem o regină de bâte și ne vorbește, pe casa șaptea ne vorbește de cum vă adaptați voi din punct de vedere atât social cât și romantic. Și această regină de bâte îmi spune că veți fi destul de energici, veți fi destul de deciși, mai ales cu precădere cei care poate vă cunoașteți ascendentul și știți că aveți un ascendent în zodii de foc, berbecleu sau săgetător. Voi veți fi foarte ambițioși și din punct de vedere social vă veți impune foarte, foarte tare, chiar dacă asta vă va scoate în centrul atenției și încăpățânați în bine. De ce? Pentru că nu vă veți lăsa până nu veți obține ceea ce voi v-ați propus. Veți avea această energie de foc care vă va da foarte mult magnetism și care vă poate ajuta în multe situații. Asta vorbind de partea asta socială. Dacă vorbim de căsătorie, e posibil, sau de relații romantice, e posibil într-adevăr să cunoașteți, poate voi la rândul vostru, o energie de foc care va ieși în evidență ori pe site-urile astea de socializare, ori la evenimente, ori în, nu știu, poate la întâlniri de-astea care se mai fac pe ori întâlniri conjuncturale, ori pur și simplu întâmplătoare. Dar mie mi-apare că aici o energie de foc. Pentru cei care nu ați rezonat cu ascendentul în zodiile de foc. Noi mergem mai departe, casa 8-a. Casa 8-a care ne vorbește despre schimbările importante care vor apărea în viața voastră de-a lungul lui 2026, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, și voi aveți un 10 de cupe. Eu aș spune că cele mai mari transformări pe care voi veți avea parte vor avea loc în primul și în primul rând în familia voastră. În familia atât mare cât și mică, în căminul vostru și în relația voastră cu cei dragi vouă. Acest 10 de cupe îmi vorbește de evenimente familiare care vor schimba lucrurile destul de mult, dar care vor duce către valori mult mai solide în care voi vă veți urma practic inima și vă veți da seama foarte, foarte bine care este drumul bun pentru voi, pentru a obține stabilitate și o mai bună organizare. E posibil ca mulți dintre voi cea mai mare schimbare de care puteți avea parte în 2026 este chiar poate o legătură durabilă, o căsătorie, poate un final fericit pe partea asta sentimentală. Conexiuni foarte profunde, foarte armonioase. Chiar și cei singuri pot avea parte de o relație care va deveni foarte importantă în viața voastră. De ce? Pentru că veți găsi acea energie care are aceleași valori ca și voi, aceleași principii morale pe care și voi le aveți. Mergem mai departe, casa nouă, casa descoperirilor, atât la nivel filozofic cât și la nivel strict geografic. Călătoriile lungi în 2026 pentru voi, să știți că ele pot avea loc, pentru că avem un 7 de bâte. Aveți șanse mari să faceți cel puțin o călătorie destul de lungă, dar care vă va ajuta să descoperiți lucruri interesante, să vedeți locuri noi sau pur și simplu să căpătați la nivel spiritual o mai bună
înțelegere vis-a-vis de acele persoane pe care voi, poate din tot sufletul, ați încercat să le ajutați, ați încercat să le faceți bine și de fiecare dată, sau ați încercat să mulțumiți un anumit număr de persoane și din păcate nu veți reuși, pentru că este foarte greu să mulțumești pe toată lumea, dar voi vă veți da seama de acest lucru și probabil că îl veți și accepta. În momentul în care îți vei da seama de acest lucru, deja tu te vei pune pe o poziție de putere și vei înțelege că, indiferent de dorința ta, e foarte greu, oamenii suntem construiți diferit și odată ce conștientizezi acest lucru, deja ești un om câștigat, pentru că la un moment dat te vei opri. Te vei opri în a mai face greșeli și te vei opri în epuizarea asta de energie și timp vis-a-vis de anumite persoane. Casa 10-a, avem un as de bâte. Casa 10-a reprezintă cariera voastră, reputația voastră, statutul vostru social și poate cele mai mari reușite pe care voi le puteți avea în 2026. Și într-adevăr, o reușită foarte mare poate veni la nivel profesional, la nivel de carieră. Asul de bâte este o carte foarte pozitivă în care tocmai datorită intuiției tale vei reuși să ai parte de un început cu foarte mare potențial. Anul 2026 pentru voi, din punctul ăsta de vedere, și nu numai legat de muncă, de cariera voastră profesională, că poate să fie legat chiar și de viața voastră sentimentală, da? Pentru că vorbim de cele mai mari reușite. Puteți reuși atât pe plan profesional cât și pe plan sentimental cu acest as de bâte, pentru că într-adevăr ne vorbește de o viziune cu totul și cu totul nouă, dar foarte promițătoare, ceva pozitiv, ceva de mare succes pentru voi. Mergem mai departe, casa 11, avem un 4 de monede. Casa 11 ne vorbește de prieteni, de relațiile de dragoste, de copii, de partea voastră norocoasă sau de ce te va lua prin surprindere. Dragilor, veți fi destul de posesivi în acest an, în ceea ce privește perechea voastră, în ceea ce privește copilașii voștri, în ceea ce privește anumiți prieteni de suflet pe care voi îi aveți. Veți fi foarte posesivi și poate nu știu, cu acest 4 de monede, poate că la un moment dat simțiți că ceea ce voi dețineți la nivel poate de copii, la nivel de pereche, la nivel de amici posibil, ceea ce voi aveți este atât de prețios încât nu veți vrea să-i dați drumul. Și veți ține cu dinții, ca să zic așa, de aceste energii pentru a nu le pierde. Chiar dacă poate vor fi situații în care simțiți oarece nefericire pentru că o anumită parte din tine va înțelege că totuși sunt momente în viață în care trebuie să mai dai drumul din această posesivitate. Nu știu, poate unii dintre voi aveți copilași mari și în acest an poate trebuie să plece să-și continue studiile sau pleacă ca să-și formeze propriul viitor. De asta zic că veți fi destul de posesivi și vă va fi destul de greu să renunțați la anumite energii, la anumite persoane din viața voastră. Cred că aici partea norocoasă de fapt vine din acel gând că atunci când spunem mă simt norocos că vă am în viața mea, mă simt norocos că am parte de acele lucruri la care nu le-aș da drumul niciodată. Mergând mai departe, casa 12 ne vorbește despre casa inconștientului, casa în care de multe ori poate ceva suprem, ceva superior preia controlul și unde este chiar indicat în momentele voastre de când lucrurile stagnează, când lucrurile parcă bat pasul pe loc sau nu vedeți foarte clar situațiile, să nu vă grăbiți să luați decizii importante, să mai așteptați un timp.
Ele vor fi legate foarte mult, ținând cont că avem un 7 de cupe, vor fi legate foarte mult de acele vise, de acele dorințe sau de anumite oferte foarte bine ambalate, ca să vă iau ochii, dar care rămâne de văzut dacă pot fi realizabile sau nu. Deci atunci când mintea voastră, voi aveți o minte tare zburdalnică așa și nu sunteți voi de vină, este Neptun care de multe ori creează foarte multe iluzii, foarte multe vise, numai că trebuie înțeles că acele vise, unele într-adevăr pot deveni reale, altele rămân din păcate în faza de dorință, de iluzie, de vis și cam atât. Dar voi când veți primi tot felul de oferte frumos împachetate așa, nu vă grăbiți să vă decideți. Așteptați, analizați, vedeți dacă se poate face și abia după aceea luați decizia cea mai bună. Haideți să vedem dacă avem parte de o surpriză, ceva neașteptat. Da, da. Dragii mei, într-adevăr, se pare că este o situație importantă de știut. Ceva neașteptat, care va crea așa, va veni ca o furtună și care va crea anumite conflicte, va aduce schimbări pe care nu le-ai prevăzut. Această furtună neașteptată va veni sub forma unor vești. Sub forma unor vești bruște, dar trebuie să vă spun că va crea destul de multe temeri, destul de multă îndoială și va schimba un pic ambientul vieții voastre, dar într-o modalitate în care știți cum e, aș putea să-l asemuiesc foarte bine cu Turnul, această carte. De ce? Pentru că cel puțin în această situație, această furtună care vine așa ca pe neașteptate și care aparent poate distruge ceva sau poate crea un anumit conflict, pentru voi va fi ca un nou început în care voi vă veți simți protejați sau voi veți oferi protecție cuiva. Că este poate copilul vostru, că este poate cineva drag, dar se pare că va fi, cum să zic eu, liniștea aia atât de pacifică, atât de faină și de bună după furtună, atunci când vin acele uragane, da, și distrug în calea lor, după care vine acea liniște. O liniște mult așteptată. Voi, în urma acestor vești care vă va tulbura, asta este clar, poate crea, cum am mai spus, stări de conflict, poate aduce schimbări bruște care vă vor da un pic peste cap, dar va apărea în viața voastră cineva care chiar să vrea să aibă grijă de voi, care vrea chiar să-și asume anumite riscuri, dar să aibă grijă de voi, să vă protejeze. Pentru că tot ce vine neașteptat va termina o situație, se va începe ceva nou în care voi vă veți simți protejați. Că despre ce este vorba rămâne de văzut. Eu vă spun decât ce mi-arată cărțile. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi, pentru acest an 2026. Eu mă bucur că v-am avut alături. Vă doresc un 2026
în primul și în primul rând să-l începeți cu mult optimism, cu mult curaj, să nu vă temeți, să fiți voi și să nu uitați că aveți acest protagonism alături de cei din Berbec al acestui an, aveți acele lucruri de care va trebui să profitați din plin și desigur nu trebuie să uităm că dacă începem anul cu teamă, nu este bine. Teama nu e pentru noi. Anul 2026 nu are ce să caute teama. E pentru oamenii curajoși și optimiști, originali, autentici. Așa că fiți, dragilor, dați dovadă de toate aceste calități, intrați cu putere, intrați cu multă energie pozitivă în acest an. Eu vă spun la mulți ani pentru acest an și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume și, desigur, să fiți iubiți și de-a lungul acestui an 2026.